E o onoare și dacă mâine vreți să veniți, trebuie să sărim împreună în piscină, că n-ai sărit. Da, l-am făcut mai în piscină. Nu. Extraordinară. Tot suportul. Ne-am simțit și noi. Genial. Mulțumim pentru tot, că ne-ați ajutat cu tot, ne-ați dat sfaturi acolo, ne-ați îndrumat. Mulțumesc! Ați fost, îi spuneam și ei, foarte ospitalieri, foarte grijulii și ați cooperat cu noi. Asta e important. Acum, și ne bucurăm că cât de mult ați înjurat în gând, voi știți, dar... Ne bucurăm că am avut parte de oameni ca voi și am vrea să vă chemăm și mâine. Mâine o să fie pătroacele. Dacă vreți să veniți, mai relax, ceva pentru voi, faceți parte din familia noastră, deci ne-am simțit foarte bine. E o onoare și dacă mâine vreți să veniți, trebuie să sărim împreună în piscină, că n-ai sărit. Da, l-am făcut mai în piscină. Nu, și eu n-am uitat. Dacă tu te-ai tras deoparte cum fugeam eu mai devreme... Hai că noi că plecăm, că avem treabă. Nu merge așa. Nu merge. Nu. Deci mâine vă așteptăm la piscină.